Inițial mă gândisem să țin casca pe cap, dar ulterior mi-am dat seama că o să stau pe loc și o să mă sufoc un pic. Așa că începem un pic diferit. Anul ăsta a fost o nebunie curată pentru mine, dar hai să-ți povestesc cum a fost primul an pe YouTube. Ups, tocmai am realizat că am ratat aniversarea canalului meu. Șocant, nu? Nu prea. Dacă mă cunoașteți mai bine, ați fi observat că am deprins prostul obicei de a nu ști în ce zi sunt uneori și asta mă face uneori să rate zile de naștere, dar nu cu rea intenție, ci doar pentru că uneori am prea multe lucruri pe cap. Dar suntem aici acum, în decembrie, și ce contează cu adevărat este că Ride or Teeth împlinește un an. Așa că hai să sărbătorim împreună, chiar și dacă e cu ceva întârziere și nu avem prăjitură. Pentru cei care poate vă gândiți să începeți un canal de YouTube, știu cum e. În 2014, long time ago, m-am întrebat, oare e momentul potrivit? Nu, clar nu. Dacă dau greș, dacă râd ceilalți de mine, dacă sunt cringe. Așa că atunci am încercat să-mi corup fratele mai mic și l-am pus să filmeze un clip care a ieșit mega cringe. Așa că am renunțat amândoi la idee și am rămas la postat poze pe Facebook și pe Instagram. Adevărul este că momentul perfect nu există și anul trecut am zis, și dacă tot pun reels-urile pe Instagram și pe TikTok și pe Facebook, ce are dacă fac un canal de YouTube și le pun și acolo? Tot aia e. Vă zic sincer, nu aveam nici cea mai vagă idee cum se filmează, cum se editează, cum să pun cadre, nimic. Știam doar să fac poze bune zău. Și am avut noroc de oameni care au crezut în mine, care m-au ajutat, m-au inspirat și care m-au făcut să-mi dau seama că pot să fac chestia asta. Așa că, uite-mă aici, sărbătorind primul an cu voi. E foarte emoționant. Canalul meu de YouTube a văzut lumina zilei pe 27 octombrie 2023, iar primul shorts l-am postat 2 zile mai târziu, dar adevăratul pas a fost un pic mai devreme de 29 martie 2024, când mi-am făcut curaj să filmez și să editez primul clip long content. Asta după ce motorul meu a revenit pe stradă post-incidentul cu bătrânica. Bună, bătrânico! Mulțumesc! Totuși, momentul în care am simțit că încep să prind direcția a fost pe 6 mai, cu clipul cu Triumph Speed 400, un monocilindru iertător. Pentru acel clip, cred că am avut filmate 6 ore de material într-o zi și alte 3 ore în alte zile. Editarea a durat undeva la 3-4 nopți albe. Nopți albe pentru zile negre adună. Nu mai știu cum continua melodia, dar era o melodie. Nopți albe pentru zile negre, nopți albe pentru zile negre. A fost deci al 5-lea clip long content, dar pentru mine a fost primul clip în care am zis, aha, parcă încep să înțeleg ce fac acum cât de cât. Primele clipuri au fost niște încercări și consider că și acum sunt niște încercări. Știi cum e când încerci să faci ceva nou și n-ai nici cea mai vagă idee cum să-l faci bine și vezi 1000 de exemple și totul pare simplu și perfect și la tine nu iese așa cum vrei, dar nu e deloc simplu. Pas cu pas am învățat ceea ce funcționează pentru mine și încă încerc să înțeleg ceea ce funcționează pentru voi. Cel mai important lucru pe care l-am realizat e că atunci când creezi conținut din pasiune, oamenii simt asta și încep să te susțină. Ce am învățat anul acesta? Lecția numărul 1. Filmările, editările, thumbnail-urile. O, Doamne! Habar n-aveam cât timp o să-mi ia tot procesul acesta.
Dar hei, cu organizare și fără viață socială se poate. Și dacă aș face doar asta și n-ar mai fi nevoie să am un job și să mă duc la facultate și să învăț, chiar ar fi doable fără să faci nopți albe. Lecția numărul 2. Când ești tu însuți în fața camerei, oamenii simt chestia asta și mi-am dat seama că este cel mai bun conținut în care ești tu însuți și care vine din pasiune. Lecția numărul 3. Uneori e nevoie să ieși din zona de confort. Prima dată când am filmat un clip pe stradă, am simțit că se uită toată lumea ciudat la mine și nici măcar n-am avut curaj să postez clipul. L-am filmat în fața facultății, în fața amfiteatrului UMFCT. Dar ideea e că uitam ce aveam de zis și cu toate astea, ca ești o varză totală, mi-a plăcut foarte mult atmosfera și acum când se uită lumea ciudat la mine, zic, asta e, mai trag o dublă până îmi intru în ritm. Lecția numărul 4. Pe stradă e ușor să filmezi, poți să mai dai skip la zonele aglomerate, dar să filmezi la ICMA este next level și o să o zic în continuare. În primul rând, să nu te pierzi acolo este mare lucru. Și cine poate să filmeze acolo mai mult de un clip pe zi, fără să iasă cu creierul scurt-circuitat, este profesionist. Pe lângă toți oamenii care mișună în jurul locului în care tu filmezi, realizez că sunt și oameni pregătiți, care știu ce fac și toți tragi de tine în speranța că o să dai cei mai buni din tine și după vezi că ai filmat 1-2 clipuri în 3 zile. Da, iar alții au content pentru 2 luni de ale tale într-o zi. Oricum, e o experiență care te învață foarte multe lucruri despre întreg procesul și care cred că te ajută să excelezi. Lecția numărul 5. Dacă ajungi la burnout, cum am ajuns eu acum câteva luni, pentru că ai prea multe lucruri pe cap, începe să te gândești cum poți să distribui munca încât să nu ajungi să nu mai vrei să faci nimic sau să ajungi să filmezi și să aduni material ca hârciogul și după să te trezești că n-ai când să le editezi sau că n-ai nervi sau că n-are cine. Noroc că după acel burnout din lunile trecute mi-am găsit o editoare cu care rezonez și cu care mă înțeleg foarte bine și la o distanță de câteva sute de kilometri și mai alternăm din muncă. De asta, Diana, îți mulțumesc că încă mă suporți. Lecția numărul 6. Cu toate că ai zice că trebuie să-ți neglijezi studiile ca să faci content, ei bine, la mine, toată nebunia asta cu filmatul, cu editatul, cu mersul pe la circuit și toate activitățile astea care nu au nicio legătură cu stomatologia, extrașcolare, m-au făcut să am cea mai bună medie din toți anii de facultate. Așa că lasă-ți loc pentru lucrurile care îți aduc fericire și așa vei fi mai bun și în restul. Cred că au fost mai multe lecții, dar de asta mi-am adus aminte acum. Dacă mai mi-amintesc din lecții, le voi posta cu siguranță într-un clip viitor. Anul acesta am descoperit multe lucruri și mi-am conturat mai bine direcția în care vreau să merg. Ride or Teeth este despre pasiune, este despre motoare, este despre mine. Poate sunt un pic egocentrică, dar asta sunt. Și în curând o să fie și despre dinți. Așa că vreau să creez în continuare conținut autentic care să reflecte ceea ce îmi place cu adevărat, fără să urmez anumite trenduri cu conflicte filmate în trafic sau cu subiecte care
nu mă reprezintă doar de dragul de a-mi crește numărul de vizualizări și de urmăritori. Îmi doresc ca fiecare clip să aducă bucurie, să te facă să zâmbești și să pleci eventual cu o informație utilă. Acum, cred cu tărie că fiecare creator trebuie să-și găsească propria voce și nimeni nu ar trebui sau nu poate să-ți dicteze ceea ce să faci sau să încerce să-ți impună o altă viziune decât cea pe care o ai deja și cu siguranță o ai în adâncul tău. Așa că direcția mea e clară. Vreau să fac ceea ce iubesc în stilul meu și să inspir oamenii care rezonează cu această viziune. Pentru 2025 vreau să mă concentrez pe calitate și nu pe cantitate, pentru că pentru mine va fi unul dintre cei mai grei și cei mai frumoși ani. O să termin facultatea finally, deci am de mers la ore și de dat examene as usual, dar mai am și de susținut licența, de dat examenul de rezidențiat, de pregătit pentru bal și să țin canalul cu content în continuare. Sunt destul de multe lucruri și mi-am propus să fiu mai bine organizată, sper să-mi iasă asta, și să pregătesc clipurile în avans și să mă țin de promisiunea de a crea conținut care să inspire și să distreze, dar fără niciun compromis. Și cine știe, poate o să-mi iau inima în dinți și o să încerc să explorez mai mult legătura dintre stomatologie și motoare într-un mod care să fie 100% Rider Teeth. Un lucru mi-e foarte clar, încă mai am o mulțime de lucruri de învățat, așa că orice comentariu constructiv este binevenit. Rider Teeth a crescut datorită ție, datorită vouă, datorită celor care mi-au fost alături și care au crezut în mine. Fiecare comentariu, fiecare vizionare, fiecare like, fiecare share m-au motivat să continui și să mă dezvolt. Așa că asta nu e doar o aventură personală, este o călătorie pe care o trăim împreună. Deci, mulțumesc din suflet fiecăruia dintre voi pentru suport. Sunteți cei mai tari. Și dacă nu ai dat deja subscribe, acum este momentul. Dacă ai și tu un vis, nu începe de mâine, începe de ieri. Și spune-mi în comentarii cum plănuiești să îl transformi în realitate și ce te motivează să începi ceva nou. Și ne vedem în clipul următor. Până data viitoare, ride safe și smile bright!